Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi fac o citire specială, așadar vă îndrum să luați de aici doar ceea ce rezonează cu voi cu adevărat și ce nu să lăsați deoparte. Vă mai recomand să vă folosiți discernământul și să căutați voi înșivă informațiile ulterior pentru a procesa ceea ce urmează să dezvălui în această întâlnire cu voi, să o denumim așa. Această transmisie va avea două secțiuni, partea de intro și partea de tarot. Vă previn de la început, dacă sunteți grăbiți sau plictisiți astăzi, mai bine nu ascultați și o spun din inimă cu tot dragul, pentru că informația va fi una complexă. Așa cum am spus de ceva vreme, voi încerca să dezvălui informații mistice, oculte, informații cu care să facem click și să spunem aha, pentru a înțelege lumea din care facem parte, dar la un nivel holistic, ca un întreg. Așadar, voi lăsa în descriere timpii. Dacă nu sunteți interesați de ceea ce se petrece cu noi la nivel planetar, atunci mergeți direct la ce vă interesează pe voi și vedeți ce informații puteți extrage de acolo. În primul rând, filmez în momentul în care se petrece luna nouă din Scorpion. Suntem pe data de 13, voi încerca să scot cât pot de repede clipul acesta, însă am foarte puțin timp liber la dispoziție, sunt extrem de ocupată și asta este situația. După cum știți, spun mereu, timpul nu contează, timpul este un cod, este inventat de om și nu este liniar trecut, prezent, viitor. Totul se petrece în acest moment prezent, pentru că așa funcționează la nivel cuantic lumea din care noi facem parte. Luna nouă în Scorpion, care se petrece pe o dată de 13 într-un semn al profunzimii. Un semn guvernat de planeta Marte și de planeta Pluto. În astrologia tradițională, Marte era guvernatorul Scorpionului, în astrologia modernă, Pluto. Marte este planeta acțiunii, este planeta care ne determină pe noi să acționăm, să facem lucruri, este motorul vieții noastre. Pluto este arhetipul morții și al renașterii, al transformării, al regenerării. Scorpionul este acest arhetip care vorbește despre tot ceea ce este ocult, despre putere, despre sexualitate, despre banii celorlalți și cum pot beneficia din contractele mele deja semnate, despre psihologie, despre ce este misterios, ce este nevăzut, despre vindecare, regenerare, despre traume. Este un semn care are legătură cu karma personală. Este puterea din fiecare dintre noi ca prin întuneric să ajungă la lumină. Scorpionul este strâns legat de casa a 8-a, iar 8 este numărul lui Saturn, adică roata în care ne învârtim și din care cu toții dorim să ieșim, karma personală. Această lună nouă aici, pe o dată de 13, se produce pentru ca noi să avem o șansă să evoluăm, să facem lucruri noi, să ne luăm noi angajamente. Să fiți prudenți și atenți, pentru că ceea ce începe astăzi poate avea un efect bun sau mai puțin bun, atâta vreme cât voi nu conștientizați. Scorpionul are legătură directă cu trezirea spirituală, cu forța divină din voi de a realiza ce se întâmplă în lumea în care trăim. Sunt mai multe indicii într-o hartă astrologică care pot desluși sau pot dezvălui ceea ce ține de trezirea spirituală. Dar nu despre asta vom vorbi astăzi. Vreau să vorbesc despre numărul 13. Numărul 13 este numărul Matrixului. Matrix înseamnă matrice planetară. Înseamnă câmpul energo-informațional care este alterat. Dacă vreodată v-ați întrebat de ce viețile voastre sunt așa cum sunt, este pentru că trăim într-o lume care nu are nimic de a face cu creația originală, așa cum a fost ea lăsată în planul terestru. 13 este M în alfabet, a 13-a literă este numărul Matrixului și are legătură directă cu cei care dețin monopolul asupra lumii în care trăim și nu este conspirație. Sunt 13 familii, una și 12 care urmează. Vă las pe voi să le deslușiți. Sunt
aceleași de ani și ani, de sute și mii de ani încoace. 13 mai simbolizează și soarele și cele 12 semne astrologice. De ce această lună nouă este foarte importantă? Pentru că anterior acestei luni noi din Scorpion, care înseamnă că ceva ia naștere în următoarele 6 luni, atât va dura efectul acestei luni noi, cei care se ocupă sau manevrează tehnologia HARP între data de 4 și 7 noiembrie au folosit tehnologia pentru a emite niște pulsații în câmpul electromagnetic, respectiv în Matrix, pentru a face niște teste, au spus ei. 4 este stabilitatea. Sunt cele 4 elemente ale naturii. 7 vorbește despre echilibrul dintre inimă și minte, suflet și minte, emoțional și rațiune, intuiție și rațiune. Pe data de 6 noiembrie, Marte, planeta care în acest moment se regăsește în Scorpion și care este într-o conjuncție cu Soarele și în opoziție cu Uranus din Taur, s-a regăsit la 17 grade și 15 minute. 17 este codul care vorbește despre omnisciență, dar și despre clarviziune. 15 este codul care ne vorbește despre magnetism, adică ceva înainte acestei luni noi a fost pregătit. Deși harpul spune că emite frecvențe înalte, vă pot confirma că nu este așa. Atunci s-au văzut peste tot prin lume, chiar și la noi în România, dar peste tot, acele momente în care cerul era roșu și ne-au spus că este aurora boreală. Ei, nu era aurora boreală, că a lucrat harpul la câmp. Noi suntem energie și tot ceea ce se întâmplă în jurul nostru ne afectează în mod direct. Mai departe, în această zi, luna nouă este în conjuncție cu Soarele și cu Marte în Scorpion, în opoziție cu Uranus din Taur. Ceva ce începe, v-am spus că va avea efect pe următoarele 6 luni, dar nu numai pe următoarele 6 luni. Sunt toate lucrurile interconectate și trebuie să deschidem ochii bine pentru a le vedea. Această conjuncție în Scorpion s-a mai petrecut în anul 1991, 1974, 1944. De ce este important acest ciclu, acest tipar? Pentru că Soarele și Marte se întâlnesc odată la 2 ani, 2 ani și 2 luni, în alt semn, de fiecare dată în altul, în următorul semn. Spre exemplu, în următorii 2 ani și 2 luni, să spunem, Soarele și Marte se vor întâlni în Săgetător. Deci lucrează în cicluri de 2 ani. Ne uităm înapoi și anterior Soarele și Marte s-au regăsit în Balanță, când au avut loc la nivel planetar alianțe, dezbinarea alianțelor, refacerea alianțelor. A fost o perioadă de negociere intensă pentru că Balanța este semnul relațiilor. Pentru că Balanța este semnul relațiilor, am văzut că s-au schimbat polii de putere, că s-au dus multe negocieri, că a fost un pic mai liniște față de perioada în care a fost pandemia și așa mai departe. Tot începând cu 2021, post-pandemie, am văzut la nivel personal, individual, foarte multe conflicte în relațiile oamenilor. Foarte multe cupluri din experiență, vă spun că în acea perioadă s-au despărțit. La fel cum altele au devenit mai puternice. Anterior conjuncției din Balanță, Soarele și Marte s-au întâlnit în 2019 în Fecioară, când a început neoficial, oficial, pandemia. Fecioara este semnul care guvernează sănătatea pe axa sănătății, pe axa transcendenței, pe axa izolării, pe axa medicinei. Fecioara este spicul de grâu, prosperitatea, culeg roadele. Vorbește despre medicină, despre farmacie, despre laborator și cercetare în laborator. În timp ce peștii vorbesc despre izolare, despre închisoare, despre restricții, despre sacrificiu. Voi trageți de aici concluziile
pentru a pune cap la cap informațiile pe care vi le voi da despre conjuncția actuală. După cum spuneam, pentru că totul se întâmplă în cicluri, de această dată Marte și Soarele se întâlnesc în Scorpion, într-un semn care vorbește despre lucruri ascunse, despre putere, despre psihologie, despre manipulare. Vorbesc despre arhetip, nu despre omul născut cu Soarele în Scorpion. Scorpionul înseamnă a domina. Scorpionul vorbește și despre abuz, abuz sexual, abuz de putere. Vorbește și despre psihologie, psihologie inversă. Vorbește despre mister, despre a ascunde. Scorpionul este și semnul războiului. Este și semnul care poate aplana definitiv un război, dar este și un semn care te pune față în față cu cele mai mari frici pentru a le depăși, pentru a le integra. Este, să spunem așa, un fel de rău necesar pentru că altfel nu se poate. Scorpionul înseamnă servicii secrete, înseamnă bani, petrol, gaz, înseamnă putere la nivel mondial, înseamnă oculta mondială, să-i spunem așa. Marte este Ares, zeul războiului, este capitanul din armată care acționează în forță, irascibil, irațional, pe energie brută. El este și guvernatorul berbecului, pe instinct primar, ușor eretic, în timp ce Soarele este forța vitală, este identitatea ta, este amprenta energetică a sufletului tău aici pe pământ, dar este mai degrabă legat de avatarul tău, este legat de persoana cu care tu te identifici a fi, nu despre eul autentic. Eul autentic este spiritul. Ori Soarele înseamnă eul tău, dar într-o formă pe care urmează să o descoperi în această viață. Este forța vitală, da. Este combustibilul de care ai nevoie în fiecare zi, da. Soarele ia deciziile într-o hartă natală. Când te naști cu Soarele într-un anume semn, te naști și ai o anume direcție. Dacă ești berbec, vei fi un foarte bun lider. Dacă ești rac, vei avea înclinații către viața de familie, dar și către gastronomie. Dacă ești taur, vei avea înclinații la a face bani, la a face lucruri concrete, palpabile. Sunt doar mici exemple. Bun. Uranus este acea energie inovatoare. Uranus este arhetipul scânteii interioare. Uranus se opune structurilor vechi, este o vibrație inovatoare, este răzvrătit și foarte nonconformist. Uranus este și el trezirea spirituală într-un semn care vorbește despre planul fizic. Această lună nouă, această conjuncție și această opoziție se întâmplă pe axa fizic-metafizic, adică lumea în care trăim, condusă din umbră. Acest eveniment astrologic va deschide pentru următorii 2 ani o nouă cale, în care oamenii vor avea alegeri de făcut. De ce? Pentru că am trecut prin portalul 11 a 11, iar 11 este codul care vorbește despre lumină și întuneric. Liber arbitru. Când vezi foarte des numerele 11 și 11, vibrația ta este una mai înaltă și te poți conecta la planuri dimensionale nevăzute. Este trezirea în conștiință, practic. Te conectezi la câmpul energoinformațional și poți accesa coduri care îți permit să te reconectezi la programul de citire a realității, la programul original al creației. Este trezirea spirituală din Matrix. Între 11 și 13 avem numărul 12. Iar numărul 12 vorbește despre puritate și vanitate sau spânzuratul în care noi spunem în tarot că există un blocaj. Blocajul nu este neapărat blocaj, este acel moment când în tihnă tu stai cu tine și capeți o nouă perspectivă asupra lumii în care trăim. Este momentul în care îți dai seama că ai parte de tot soiul de greutăți și te întrebi de ce, pentru că altfel nu se poate. Apoi mergi către 13 pentru a vedea dacă poți renaște sau nu din propria ta cenușă, sau o iei de la început sau să ieși din Matrix, sau să depășești, da, o anume cauză, să cureți un efect. Această conjuncție în opoziție cu Uranus
aduce haos și șocuri, atât la nivel personal cât și la nivel global. Este strâns legată de turnul lui Babel și de căderea Atlantidei. Este o acțiune repetitivă cu care noi ne tot întâlnim de secole și secole și nu punem cap la cap informațiile. Energia este informație și informația este sunet. Materia este construită prin sunet, prin vibrație. 13 este codul care are legătură cu disonanța în sunet. Este numărul Matrixului unde există disonanță în sunet, adică interferențe la nivel de materie. Și putem spune dacă materia, lumea în care trăim noi, este controlată pentru că noi nu putem auzi, nu putem vedea nimic din ceea ce se întâmplă cu adevărat. Nu vedem realitatea, la noi nu ajunge informația originală, da? Conexiunea noastră cu divinitatea este aproape integral întreruptă prin celălalt cod 21 sau lumea din tarot care vorbește despre control. Dacă ne uităm la ce înseamnă 13 în tarot, avem magicianul și împărăteasa. Avem energia masculină care manipulează energia feminină sau energia feminină care este afectată și virusată. Virusii în materie nu există, există microbi și bacterii și am mai spus asta și mi-a sărit cineva în cap. Virusii sunt în informatică, în tehnologie artificială, da? Matrixul este tehnologie artificială, respectiv are legătură cu numărul 13. Virusul acesta 13 înseamnă vidarea conștiinței, adică conștiința noastră este separată de conștiința supremă, divină, de câmpul de energie și noi nu mai știm cine suntem. Prin numărul 7, care înseamnă separare. Că tot l-am adus în discuție mai devreme când Harpul între data de 4 și 7 noiembrie a făcut teste cu emisii în câmpul de energie. Câmpul de energie este format din coduri matematice. Acolo sunt virusii și respectiv în capul nostru la nivel de conștiință. Pentru că de aici a venit și numele conjuncției dintre Marte și Soare din 2019, pandemia sau virusul care ne-a vidat conștiința, conștiință vidată. Numai că toată acea poveste a avut de fapt legătură cu atmosfera. Atmosfera în care s-au răspândit niște treburi, niște lucruri despre care voi vorbi în altă intervenție aici pe YouTube. Chiar sunt curioasă să văd ce se va întâmpla cu clipul ăsta. Acelea au fost ingerate de noi și ne-au produs daune în corpul fizic din foarte multe motive. Unul, pentru că am fost înspăimântați, da, la nivel de informație. 13 este numărul fricii, adică disonanța în sunet. Prin sunet ne-au fost transmise informații care ne-au băgat și ne-au legat în frică și ne-am aliniat la frecvență joasă, la frecvența bolii și s-au îmbolnăvit foarte mulți oameni cărora le-a fost foarte frică și în consecință prafurile respective ți-au putut ataca corpul pentru că în câmpul tău energo-informațional sau în aură totul țipa frică, toate codurile tale au fost date peste cap, dar și pentru că respectivele chestii în atmosferă aveau o altă vibrație, nu erau în perfectă rezonanță cu corpurile noastre, indiferent de ce s-a încercat să se facă atunci. Atmosfera, ei ne zic că înseamnă sferă și atmos, vapor, vaporii din aer. Dacă ne uităm și mai atent și mai în profunzime la ce înseamnă atmosferă, găsim o altă însemnătate și anume atma, sufletul sau conștiința, și sfera, orb, da? Modalitatea în care suntem noi ca niște orbi de energie, nu orbi că nu vedem, dar și pentru că percepția noastră este alterată. Deci din atmosferă, da, pentru că noi suntem aici în spațiul acesta fizic, nu vedem realitatea așa cum este ea. Orbul de lumină sau noi, orbul de energie, nu vede cu claritate, conștiința noastră are întrerupere față de câmpul energo-informațional original. În această cauză trăim aici în Matrix.
Hindușii îi spuneau Maya sau iluzie. Singura modalitate prin care o conștiință poate sparge codurile controlului este aceea de a folosi calea de mijloc și echilibrul și de a trăi în momentul prezent. Pentru că tu, ascultătorule, ca observator, proiectezi realitatea în care ești, atât că nu poți fi nici în agonie, nici în extaz. 11 am spus că înseamnă lumină și întuneric. Trebuie să le îmbin pe amândouă. De aici vine yin-yang. De aici vine conceptul acesta spiritual răspândit, dar neînțeles de foarte mulți oameni. Atunci când te duci către lumină, vei întâlni întunericul. Atunci când ești în întuneric, ți se va arăta lumina. Despre asta vorbește și această conjuncție. Că acum umanitatea este la o răscruce de drumuri. Fie scoatem armele și luptăm, fie depunem armele. Suntem într-un an de vibrație 7. 7 am spus că este separarea. Dar 7 mai înseamnă și călăuzirea. Ce ne împinge pe noi din adâncul sufletului să luăm decizii? Ce ne ghidează pe noi în această viață? Iar această cheie, da, acest cod, este unul colectiv. Lucrează în tandem cu codul 13, unde avem disonanța în sunet. Deci trebuie să ne ascultăm vocea interioară, dar să ne ascultăm și rațiunea, să ne echilibrăm. 7 a fost un an despre echilibru. Pe teritoriul României, ca vibrație, noi suntem încă într-un an 6. Mai avem puțin și intrăm într-un an 7, în timp ce la nivel planetar vom intra într-un an de vibrație numerologică 8. 8 este cifra lui Saturn, este roata în care ne învârtim, este programul colectiv repetitiv pe care noi îl repetăm, îl tot trăim de secole și secole și ajungem în același punct. Pe care punct? Turnul lui Babel. Turnul lui Babel, când erau un singur popor și vorbeau aceeași limbă. Și era condus de regele Nimrod, care este de fapt strămoșul acestor familii, da, pe linie transgenerațională de sânge. Totul vine din Atlantida, de când s-a creat turnul lui Babel. Totul vine din Atlantida, de când lumea a fost separată în două. Totul vine din Atlantida, de când unii oameni au fost virusați la nivel de conștiință prin, da, codul 11 și 11 au apărut viruși în conștiință încă de atunci și au creat cataclismul. Acum poate regretă, poate nu. Vom vedea cum se va desfășura toată această poveste prin portalul 11 și 11, pentru că de-aia vedem aceste numere. Potopul tot de acolo vine. Noe tot de acolo vine. Tot Atlant, dar a fost din tabăra celor care au folosit turnul sau energie nucleară. În zilele noastre, dacă ne uităm la ce se întâmplă în lume, vom vedea că suntem sub semnul Scorpionului și că există nu unul, ci două războaie. În 1944, când a mai avut loc această conjuncție în Scorpion, eram deja în al doilea război mondial și spun eram pentru că suntem tot noi, tot aceiași. Și atlanții suntem tot noi și lemurienii suntem tot noi, suntem aceiași din totdeauna. La un an după, știm bine ce s-a întâmplat. Au fost bombele nucleare. Umanitatea este la un punct de cotitură în sensul nu că vine războiul. Pentru un război tu cu tine însuți pe care îl poți câștiga. Conștiința înaltă trebuie să câștige, adevărul din tine, divinitatea din tine. Te poți conecta la aceste lucruri prin propria ta voință. Pentru că această conjuncție în opoziție cu Uranus înseamnă energie explozivă. Înseamnă m-am săturat, nu mai vreau, vrem să scăpăm, dar fiecare se uită doar la grădina proprie, doar la sine, da? Pentru că avem soarele aici și ideea de persoana mea, dar care nu înțelege că este de fapt parte dintr-un întreg. De-aia trăim tot ceea ce trăim astăzi, pentru că între noi nu există uniune. Mă întorc la turnul lui Babel și la vremurile în care era Nimrod rege. Ni se spune în Geneză, tot pe un cod 11, că nu ne mai înțelegeam între noi atunci și s-au inventat limbile, da? De acolo a apărut disonanța în sunet, practic, să nu ne mai înțelegem între noi. Deci nu existau granițe, nu existau limbi străine. Era un singur neam și o singură limbă. Erau vremurile de demult în care au apărut, da, conștiințele
alterate, virusate. Despre asta este vorba și acum. Că tot ce înseamnă următorii 2 ani va fi alegere și cam ce alegi, aia vei trăi pe un cod 8. Karma va lovi, da? Vor ieși la suprafață cauzele din trecut și va trebui să te echilibrezi, nu să alegi o tabără. Ține fix de liberul arbitru și de decizia fiecăruia dintre noi, dintre voi, ce alegem, pentru că lumea în care trăim trece prin schimbări. Și am ales să vorbesc despre asta astăzi pentru că nu mai putem rămâne într-o tăcere continuă, într-un somn profund. Este necesar să ne trezim și toate au legătură cu luna, pentru că vorbim și despre luna nouă din Scorpion. Luna care înseamnă 18, da? Cartea din tarot. Iar 18 ca și cod înseamnă integritate, perfecțiune, dar și judecată. Judecată în sensul că nu vezi limpede lucrurile, da? Luna vorbește despre mister și tragi concluzii fără să fii în cunoștință de cauză. Adică fără să te uiți în subconștientul tău, acolo unde am spus clar că este ideea de alfa și omega, adică noi toți știm în subconștient aceste lucruri. Cine nu le știe încă este pentru că nu vrea. De ce? Pentru că adevărul doare. Pentru că suntem toți direct responsabili de vremurile în care trăim și de istoria noastră, care, fac o paranteză, este rescrisă încă de prin 1800 și acest cod 18 de la luna lucrează cu codul 17 de la steaua. Steaua care înseamnă omnisciență, care înseamnă clarviziune și care înseamnă să ai o opinie. Adică îți cam faci singur drumul în viață, dar îți trebuie clarviziunea pe care o ai din omnisciență, din conexiunea cu divinitatea, cu câmpul unificat de energie, cu creația originală. Creație originală care are și feminin și masculin, nu doar masculin, nu doar pe tata. Există și o mama aici în discuție pe care, iată că lumea în care trăim ne-o ascunde, pentru că mama este energia care naște, nu tata. Sunt foarte multe informații care, după cum spuneam, au fost virusate și alterate pentru ca noi să trăim ceea ce trăim astăzi. De ce la nivel personal în relații se întâmplă aceste lucruri? Păi se întâmplă pentru că ne naștem și suntem programați, da, să fim soarele nostru în semnul respectiv, persoanele noastre, nu eul nostru autentic, și venim în diverse familii unde pe karmă transgenerațională purtăm energoinformațional acele coduri și noi în aura noastră și preluăm de acolo ceea ce urmează să fie viața noastră, doar că avem liber arbitru să facem aceste lucruri. Iar la nivel de relație, însăși terapia Imago, care este terapia care se ocupă de relații în mod direct, transmisă lumii de Herville Hendrix și soția sa, care ajunseseră în divorț și care are la bază dialogul constant și comunicarea într-un cuplu, pentru că se spune că după 3 ani orice relație de fapt nu mai este o relație, sau acea minune care ține 3, ei ne spun zile. Intrăm în lupta pentru putere, că de fapt ajungem după 3 ani să fim colocatari sau să conviețuim împreună, dar că de fapt relația se stinge. Și se stinge pentru că noi nu reușim să integrăm acolo tot ceea ce s-a întâmplat în primul an de relație sau în primii 2 ani de relație, după caz. Avem parte de neuronii oglindirii, ne îndrăgostim, dar ne îndrăgostim, da, practic de bucăți lipsă din noi sau de persoanele pe care noi le avem în subconștientul nostru cartografiate sau de ideea de relație, așa cum am văzut la mama, tata sau la formatorii noștri. Deci am înțeles noi că este iubirea. Nu merg relațiile pentru că nu sunt autentice, iar această conjuncție în opoziție cu Uranus spune: trebuie să fii autentic, să te uiți în sufletul tău și să fii sincer. Ăsta este și motivul pentru care v-am dezvăluit astăzi aceste informații. Le voi mai relua
Voi mai veni și cu altele, nu sunteți obligați să mă urmăriți, nu sunteți obligați să fiți aici, dar trebuie să înțelegeți ce înseamnă și tarotul, pentru că întreg tarotul este construit pe numere. Totul este interconectat, nimic nu este întâmplător și să nu aveți vreo secundă impresia că cei de la putere nu folosesc astrologia, numerologia sau tarotul, pentru că toate sunt de fapt unelte care sunt criptate, codate cu cunoașterea străveche, să-i spunem așa. Bun, hai să vedem astăzi și ce ne aduce ziua. Uite, 4 de spade, ce să ne aducă ziua? Păi probabil că îmi va aduce mie personal multe comentarii că nu m-ați înțeles sau că n-am transmis sau că am bătut câmpii, da, pentru unii da, pentru alții nu. 4 de spade, somnul profund al conștiinței noastre, vedeți, 2 și 2 suntem separați, separă și cucerește. Ce? Omul, pentru că noi împreună suntem putere, nu separat. 4 de spade, o lipsă sau o nevoie de vindecare. O nevoie de vindecare. Pe data de 6 noiembrie a fost activat codul 17. Marte se afla, v-am spus, la 17 grade acolo. Deci, cumva când harpul lucrează, el emite, dar nu poate face separarea între ceea ce are de făcut harpul, că primește ca ordin, și noi. Implicit și colateral și noi suntem activați și de foarte multe ori captăm acea energie și nu știm ce să facem cu ea. Dacă e de vibrație joasă, ne simțim rău. Dacă e de vibrație înaltă, uite, avem diverse descărcări așa și nu știm ce se petrece și de unde ne trezim cu idei noi. Bun. Relații, plan material, plan emoțional. Sunt foarte, foarte multe lucruri de luat în calcul. Le-am redat și eu așa cât de cât pentru cei care vă doriți. Pentru cei care nu v-ați dorit, uite, ne-am întâlnit aici direct și să vedem. Avem veverița, energie, energie pură, secrete, luna, numărul 18, ceva iese la suprafață, vedeți? Secrete ies la suprafață sau conștientizări apar. Poate voi în ceea ce vorbiți, în ceea ce discutați cu oamenii în aceste zile simțiți o povară, vă simțiți neînțeleși. Dați-vă pace că trece, vedeți? Lipsă de comunicare sau comunicarea nevoioasă. Poate fi. Încercați să vă păstrați calmul și să rămâneți în echilibru. Avem elementul de foc. Așteptați ceea ce nu este așteptat. Această conjuncție care ne dă peste cap, chiar dacă nu ne dăm seama, chiar dacă ne dăm seama, toți avem fie o luptă interioară, fie exterioară. Avem buchetul. Această conjuncție pentru foarte mulți dintre voi va aduce o concluzie, vedeți numărul 9. Va aduce oportunitatea să reflectați la viețile voastre și să trageți concluziile potrivite. Să trageți linie și să spuneți, măi, hai că totuși contez, hai că totuși, uite, viața mea nu este chiar așa de rea. Armonie și frumusețe și fericire, da? Un cadou, unii dintre voi puteți avea parte de o surpriză plăcută prin această conjuncție în aceste zile și mai avem aici insula. Deci, vedeți 21, tot ce se întâmplă în lume vă afectează și pe voi în mod direct. Fie că vă dați seama, fie că nu, fie că partenerul vostru are o stare proastă astăzi și vă spune vouă vrute și nevrute, nu vine de multe ori de la partenerul vostru în mod direct. Vine exact așa cum am explicat, din foarte multe alte surse. Izolarea, separarea, independența. Deci în loc să vă simțiți ignorați, sacrificați, singuri și abandonați, puteți să vă luați înapoi puterea și să spuneți, bun, trag concluzia, trag linie, dacă s-au întâmplat X, Y, Z lucruri până acum și n-am fost fericit, de acum sunt. Hai să văd cum. Fericirea mi-o fac cu mâna mea. Fericirea e o stare. Și aici avem concentrare, să vă concentrați pe voi înși vă, uite, numărul 3 și 5, capacitatea de a iubi este în voi, nu vă lăsați afectați de exteriorul vostru, o căutare din aceasta perpetuă poate duce la un rezultat fericit. Ce căutați voi, răspunsurile care vin către voi sau pe care le căutați voi pot fi unele favorabile astăzi. La nivel de relații, uite, avem 7 de spade și 5 de monede, avem eremitul și îndrăgostiții.
Păi avem și aici tot ce am vorbit. Voi spune așa la nivel general astăzi, pentru că este o citire specială sau o emisiune, o transmisie, cum vreți voi să-i spuneți. Uite, la nivel de relații ne putem da seama că de fapt trăim într-o iluzie, că trăim într-un teatru, într-o idee, da? Că toate sunt programe. Nașterea e un program, relația e un program, să fii părinte e un program, să te majorizezi e un program, totul e un program. Da? Un program ca în software, ca în aplicația de pe telefon, cum vă uitați voi. Făcut pe coduri binare, 10001 și așa mai departe, 1001, etc. Iar la 10 grade Taur stă acum Jupiter acolo. Jupiter care vorbește despre a fi tu co-creator. În Taur, în lumea în care trăiești, tu ai puterea, dar ți-o dai ori nu ți-o dai, ți-o dai ori nu ți-o dai. Dacă ți-o dai, atunci rămâi cum ar veni adormit. Dacă nu ți-o dai, bravo ție, te ajută Uranus să ajungi la eul tău autentic și la adevăr, pentru că despre asta este vorba. La nivel de relații puteți avea conștientizarea că sunteți în relațiile potrivite sau nu în această zi. Să vă întăriți relațiile pentru cei care luați hotărârea de a o face și pentru alții dintre voi să ieșiți din relații care nu funcționează. Această conjuncție pentru foarte mulți dintre voi în următorii 2 ani, 2 ani și 2 luni va face acest lucru. Relațiile care sunt construite pe nisip se vor dărma la prima suflare de vânt. Iar pentru cei care ați trecut prin toate etapele și ați fost conștienți de lucrurile pe care le faceți, veți culege roadele, vedeți mărul. Mărul are legătură cu mărul albastru, cu energia lunii și cu creația originală. Puteți citi despre aceste lucruri dacă doriți. Mărul albastru, energia albastră, lumina albastră sau electricul. Veți culege, da, roadele potrivite în această perioadă. Ce mai poate fi aici? Că cineva care înainte v-a abandonat se răzgândește. Mai poate fi ideea că voi vă hotărâți să ieșiți dintr-o relație pentru că v-ați săturat și acum prindeți curajul prin această energie explozivă, da? Care ne înconjoară. Avem nebunul, 0, da, o luăm de la început. Hai să vedem dacă ne apare și magicianul, ar fi ideal, ar fi chiar amuzant. Nu, dar ne apare 10, vedeți 10, 0101. Relațiile voastre sunt în mâna voastră atunci când conștientizați pe cine aveți alături, că este totul o alegere, atingeți, uite, fericirea și ieșiți din sfera asta de control. Nu vă e bine într-o relație, ieșiți de acolo. Pentru alții dintre voi sunt începuturi aici. Cunoașteți oameni noi, vă regăsiți în această perioadă, dacă sunteți în relații stabile, într-o zonă a stabilității și financiare și calm în casă. Iar pentru cei care v-ați separat, este momentul să vă uitați cu sinceritate acolo, să vedeți exact ce vreți, pentru că nu aveați o bază solidă sau pentru că au existat niște aspecte în care nici voi, nici partenerii voștri nu ați fost sinceri. Să vedeți din ce lipsă v-ați îndreptat către acea relație, pentru că vă transmit aici cărțile că este o lipsă acolo și că suferința voastră este din lipsă, nu din plin sau din iubire. Și avem harta, vă veți găsi calea și zarurile, adică vă faceți singuri cu mâna voastră destinul, puteți cunoaște pe cineva nou. Pentru cei care sunteți în relații deja, este nevoie de un pic de înțelepciune și ca unul dintre voi să fie mai hotărât, da? Să nu stați sub influența confuziei în aceste zile, indiferent de ce vreți voi să faceți nou, unul dintre voi trebuie să ia decizia și să vă ajutați reciproc. Iar pentru cei care sunteți separați, vi se spune cam o nouă cale, să aveți grijă, da? Că ulciorul nu merge de multe ori la apă. În zona financiară avem lumea, asul de cupe și înalta preoteasă. Aici, mesajul în acest context pe care l-am dezvăluit astăzi spune că planul material este o invenție, nu materia în sine, ci capitalismul, și că voi puteți și aveți putere să depășiți orice obstacol, că dacă vă regăsiți constrânși de planul material și de capitalism, este pentru că v-ați dat puterea și este o alegere personală, că puteți oricând să vă faceți upgrade, să vă îmbunătățiți skill-urile
și să urcați, da, pe scara ierarhică sau să câștigați mai mulți bani dacă vă doriți. Dar aveți programe de tip sărăcie de care nu sunteți conștienți, plantate în minte. Iar pentru cei care sunteți antreprenori, aveți o frică. Ori de câte ori porniți ceva nou, aveți o frică aici. Se încheie ceva, da, se aflați ceva care vă ajută în aceste zile să mergeți mai departe, să faceți un pas important în această zonă. Uite, Cavalerul de Spade. Este important să nu fiți impulsivi, ci mai degrabă să vă folosiți discernământul. Uite, programul sărăcie a apărut aici. Frica, da, pentru că tot capitalismul este construit în frică. Și uite din nou Asul de Cupe pe care o puteți depăși, da? Vă puteți vindeca de trauma sărăciei foarte mulți dintre voi și de nesiguranța zilei de mâine. Iar la nivel emoțional, uite, 8 de Spade, blocajul. Noi nu vedem ce se întâmplă în lumea în care trăim și nu vedem bucuria, nu vedem că de fapt avem putere asupra vieții noastre și trăim într-un plan, într-o vibrație a ego-ului. Pentru alții dintre voi vă displace o dispută, vă regăsiți într-un blocaj cu cineva, dar cumva și voi, energia voastră emite și orgoliu. Cred că cineva aici ar vrea să se împace cu voi, dar și voi îi blocați într-o oarecare măsură. Adică vreți să se întâmple ceva, dar inconștient blocați succesul. Avem Asul de Monede, puteți ieși din acest blocaj. Asul de Monede spune că cineva vine concret către voi cu o soluție. Poate fi un medic, poate fi o autoritate, poate fi o reușită, dar trebuie să vă concentrați, să nu vă dați bătuți. Uite din nou, roata destinului, o șansă de a nu repeta istoria, o șansă de vindecare pentru unii dintre voi, altfel să vă uitați către o altă direcție, către o altă specializare. Și Regina de Spade, să țineți cursul drept, să nu vă mai abateți de la drumul vostru, pentru că foarte mulți dintre voi aici vă abateți de la cursul vostru sau pentru alții dintre voi vi se spune că poți avea parte de fericire și de toate lucrurile bune în viața asta, dar să fii atent la ce spui și la gândurile tale, pentru că îți cam încurci realitatea. Talismanele, uite, cățel. Vedeți disonanța în sunet, da? Prin turnuri, prin emisii. Să știți că există, nu e conspirație, o să vedeți. Cine nu crede, ascultați clipul peste 2 ani. Iubirea este totul, pentru că iubirea este cea mai înaltă vibrație. Pentru alții dintre voi, love is in the air, iubirea, parisul romantic, primiți un mesaj romantic, primiți o veste bună. Uite, pe internet, respirați ușurați, ajungeți la o concluzie, la un rezultat, primiți o veste pe care o doriți, pe care o așteptați. Atenție la enzime, la enzimele digestive, atenție la microbiom, atenție la digestie, atenție la colon, atenție la ce mâncați. Pentru alții dintre voi puteți să vindecați ceva la stomac. Direcția voastră, vedeți, când nu vă simțiți bine, sunteți în direcția greșită. Este important pentru unii dintre voi să schimbe direcția în această zi la propriu. Să fiți atenți, dacă nu vă merge ceva, schimbați direcția, pentru că, uite, nu sunteți pe direcția bună și vă simțiți rău. O bicicletă, este nevoie de efort. Asta este Marte care spune că trebuie să-ți calculezi fiecare pas și pentru alții dintre voi vreți să obțineți niște rezultate, dar cu foarte puțin efort. Este nevoie să mai inventați, să mai învățați, să mai faceți ceva. Uite, pentru alții dintre voi aici o bucurie în familie, mai ales dacă aveți copii. Rinichii. Rinichii țin tristețea, rinichii se ocupă de lichidele din corp, de apă. Să aveți grijă să nu reacționați emoțional. Uite, este dragonul de apă. Apropo, în anul nou chinezesc intrăm în anul dragonului. Vom vedea cum se derulează. Cine știe, poate fi plin de oportunități. Uite, sunteți afectați de fricile voastre cele mai mari. Este necesar să aveți un pic de curaj, să vă folosiți intuiția și să vă uitați foarte atenți la voi și în interiorul vostru. Noroc, pentru că norocul vi-l faceți singur. 2 talismane de noroc. Roata destinului, uite-o și norocul, potcoava. Să înțelegeți că totul în viață este în cicluri, dar că voi sunteți cei care porniți ciclul. Da? Avem să ne aducem aminte momentele, da? Pentru că totul este în capul nostru. Uite, încă din pântec, da? Womb, pântec. O surpriză mai poate fi aici. Cineva care vă primește cu brațele deschise undeva și avem
Racul și Săgetătorul. Săgetătorul, care este casa a noua, ceva ce are legătură cu străinătatea sau cu legea la nivel global, cu religia, cu spiritualitatea, cu trezirea, cu a publica ceva, vedeți ceva care vă încântă sau se publică ceva care vă confirmă o anume bănuială. Nu era racul, ce interesant, am văzut racul, erau gemenii, axa cunoașterii. Din pântec, da? Deci voi aveți toată cunoașterea în voi. Și faptul că m-ați ascultat astăzi confirmă asta, pentru că știu foarte multe lucruri și nimic din ce fac aici nu este la întâmplare. Nu vă cer să aveți încredere în mine, ci din contră să cercetați voi, dar nimic din ce fac aici nu este la întâmplare. Poate pare, poate nu pare, eu vă spun din suflet. Deci nimic din ce fac aici nu e la întâmplare. Și atunci axa cunoașterii, uite, v-a fost activată sau vă este activată și căutați doar o confirmare, iar pentru cei care încă nu v-ați trezit, dacă nu puteți duce informația aceasta și nu puteți procesa, să o lăsați deoparte, dar eu zic că dacă a apărut această axă din astrologie, axa cunoașterii, axa 3-9, despre asta vorbește, despre axa cunoașterii, despre cunoașterea profundă străveche. Pentru alții dintre voi, atenție la drumuri multe, drumuri, relocare, atenție la vecini, la familia extinsă, la frați, la verișori, primiți ajutor de la aceștia sau atenție să nu intrați în conflicte cu aceștia. Dar aici poate fi familie de sânge, dar extinsă, cu care să ajungeți la niște concluzii în aceste zile, să vă eliberați de o povară sau să vă concentrați puțin pe aceștia că au nevoie de ajutor din partea voastră sau, dacă aveți voi nevoie de ajutor, să le cereți lor. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o zi minunată și să vedem ce iese. Vă aștept în comentarii, iar pentru cei care vreți să lăsați comentarii răutăcioase, nu o faceți, că faceți risipă de energie, nu-mi bat capul, da? Sunt prea liniștită, prea echilibrată ca să stau să mai bag capul cu așa ceva, indiferent ce spuneți voi acolo. Mi-a spus o doamnă că vorbesc mult. Păi vorbesc mult că am de ce, că știu ce spun. Da. Să fiți bine, vă îmbrățișez cu drag și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!